Ce vorbești? Atât muscă! Hai, până că să filmezi! Băieți, să-l puneți pe YouTube. Lasă-mă că-l pun eu. Muscali, the one and only. 20th Century Fox present to you Muscali, Double Impact, the end. Vrei o minune amendare că ștearbă, ești prost? Bă, putu-te în vot, vină prost. Nu e nimeni pe aici. Muscă, hai, cu voce, să te auzim. Hai, Muscă, să te auzim. Muscă, hai, cu voce. Muscă, bagă vocea. Hai. Așa. Că samurai ăia. Lasă-mă, bă. Lasă, bă, zic că ai filmat. Hai, mă, dați unii 2 amende. Nu. Păi? Tu bine de cu Muscă, dacă pe filmuri am făcut aici. Să căutați pe YouTube Muscălii. Muscă spațiule, să-l vedeți pe YouTube acolo. Păi cine vrea să l-a pus pe YouTube până acum?